A doua tranșă a vaccinului anticovid întârzie în România. Astăzi ar fi trebuit să ajungă în țara noastră alte 140.000 de doze noi de vaccin. De ce această întârziere și când va sosi noua tranșă, știe colega mea Iasmina Ardelean. Bun găsit, Iasmina, te ascultăm. Bun găsit! Întârzierea următoarei tranșe de vaccin este cauzată de o problemă de organizare și soft a companiei Pfizer. Potrivit coordonatorului campaniei de vaccinare, doctorul Valeriu Gheorghiță, compania a anunțat România că din cauza unor probleme care țin de fabrica din Belgia, vaccinurile vor fi livrate cu o zi întârziere. Astfel, a doua tranșă de vaccinuri pentru țara noastră ar urma să ajungă abia mâine, însă numai dozele pentru București, Cluj și Timișoara. În schimb, dozele alocate pentru Iași, Brașov, Constanța și Craiova ar urma să ajungă abia miercuri. Însă această întârziere nu este numai la noi în țară, ci și în alte 8 state europene. Vă reamintesc că ieri a început în țara noastră campania de vaccinare. Toți cei care se vaccinează primesc o adeverință medicală, iar recomandarea este ca cei care se vaccinează antigripal să facă și vaccinul anticovid la 28 de zile distanță. De asemenea, până acum nicio persoană nu a raportat reacții adverse. Deocamdată acestea au fost informațiile, Simona. Mulțumim, Iasmina. Un alt vaccin extrem de așteptat, cel dezvoltat de AstraZeneca împreună cu Universitatea Oxford, așteaptă autorizările finale din partea autorităților britanice. Acest vaccin anticovid este eficient 100% împotriva formelor grave de boală, după cum anunță grupul farmaceutic producător. Noul ser este foarte așteptat pentru că el este relativ mai ieftin și nu are nevoie să fie păstrat la o temperatură atât de scăzută, precum cel de la Pfizer-BioNTech, de exemplu, care are nevoie de minus 70 de grade Celsius. A fost vijelie azi noapte în Brașov, unde vântul puternic a făcut prăpăd în Piața Sfatului. Toate terasele au arătat în această dimineață ca trecute prin uragan. Cu detalii vine colegul meu, Adrian Jătăreanu. Bună ziua, Adrian, te ascultăm! Bun găsit tuturor! Seara trecută, viscolul puternic a făcut prăpăd în Piața Sfatului. Terasele de aici, din centrul orașului, au fost aproape distruse. A bătut vântul cu foarte mare putere, a luat umbrelele pe sus și le-a împrăștiat pe celelalte terase. După cum vedeți în imagini, oamenii la această oră încearcă să repare tot ce a stricat vântul. Patronii de restaurante vorbesc de stricăciuni ale mobilierului teraselor, ale acestor pereți protectori care îi ajutau pe turiști să nu simtă frigul atât de tare, dar și a umbrelelor care sunt distruse aproape în totalitate. Și acestea vor trebui reparate, însă patronii de aici spun că astăzi vor reuși să repare totul și să reînceapă activitatea. Problemele vor continua și în orele următoare. Specialiștii au emis o avertizare meteorologică cod portocaliu pentru 10 județe din țară. Până la ora 20 în această seară vom avea parte de intensificări ale vântului. La rafală vântul va sufla chiar și cu 130 de km pe oră. Asta vorbim la peste 1800 de metri altitudine. Acolo unde va ninge, vizibilitatea va fi redusă și se va depune un nou strat de zăpadă. După aceste zile cu vremea extremelor, când am avut frig, ninsoare și iată vânt puternic, sfârșitul de an ne întâmpină cu o vreme mai degrabă de primăvară. Meteorologii spun că pe 31 decembrie, dar și pe 1 ianuarie, mercurul din termometre va urca în timpul zilei până la 15 grade Celsius, iar noaptea nu va coborî sub minus 4 grade. Acestea au fost informațiile de la Brașov. La revedere! Mulțumim, Adrian. Stațiunile de la munte au fost tixite până la refuz, iar pe șosele nu a fost loc să treacă două mașini, una pe lângă alta. După atât a stat în casă, românii au petrecut cu mic cu mare mult așteptata vacanță la cozi nesfârșite și apoi buluc pe pârtii. Drumul spre stațiunea Muntele Băișorii din județul Cluj a fost tixit de mașini, abia dacă au putut să treacă una pe lângă alta, iar la un moment dat s-a blocat totul. Lipsa locurilor de parcare i-a făcut pe șoferi să le lase pe marginea șoselei, astfel că haosul a fost la el acasă. Și pârtile au fost pline ochi, dar imaginea s-a repetat obsesiv în toate stațiunile. Blocat a fost și drumul de la ieșirea din Rânca, de puhoiul de turiști care voiau să se întoarcă acasă. Timp de câteva ore, traficul a fost blocat până când lucrătorii de la drumuri au deszăpezit tronsonul între Rânca și Novaci, iar polițiștii au fluidizat traficul.
Pârtiile din Păltiniș au devenit furnicare în aceste zile. Turiștii au profitat de ninsoarea ca în Povești și de vacanță, ca să facă sărbătorile de neuitat. Dacă ieri ploua, azi ninge din belșug. E super fain și oamenii, pentru că au văzut că ninge, s-au uitat pe webcam, au venit în număr foarte mare. Haideți la sport, lăsați sarmalele, le mâncați seara, dați-le jos aici pe pârtie. Ne bucurăm foarte tare că a început să ningă, fiind vremea destul de caldă în oraș. Aici ne bucurăm de ninsoare, fulgi destul de mari, pârtile pline. Foarte fain afară, a venit iarna și trebuie să încercăm să dăm sarmalele afară, salată de bef. Și la 30 plus încă mai putem învăța ceva. Suntem în aer liber și avem nevoie de mișcare, mai ales după sărbători. Mulți au profitat de timpul liber pentru a învăța să schieze sau să se dea cu placa. Te uiți în direcția în care vrei să mergi, da? Greutatea pe piciorul din față și stai bine fixat pe călcâie. Ok? Da. Genunchi îndoiți. Exact, bravo. Te uiți unde vrei să mergi. Perfect. Și brațele în față, ai oprit, apăsând pe călcâie. Super! Cât de cât bine la început. Îmi place foarte mult. Zăpada este foarte bună aici la Păltiniș. Și sper să învăț cât mai bine. Administratorii pârtiilor au luat o serie de măsuri pentru ca iubitorii sporturilor de iarnă să se poată relaxa în voie. Se simtă în siguranță. Avem oameni care sunt împrăștiați prin esort, care le atrag atenția asupra distanțării, purtării măștii. Au devenit deja agasanți, dar rezultatele se văd, lumea se simte în siguranță. Am avut și multe controale care au constatat doar ca foarte bune aceste măsuri. Am evadat pentru o zi să ne relaxăm un pic după prăjiturile și mâncărurile tradiționale. Am ieșit un pic în natură, ne simțim bine, sunt împreună cu familia și am venit să mai ardem un pic din caloriile care le-am acumulat în zilele astea. Cine nu s-a distrat cu schiurile sau cu placa, s-a relaxat pe pârtia de Sănii sau la plimbare. Până pe 10 ianuarie, pârtiile de schi de aici vor fi deschise în fiecare zi până la 9 seara. Petrecerea de anul nou este la doar câteva zile distanță. Multe vedete și-au ales deja ținutele pentru Revelion, special pentru a-și surprinde apropiații. Roxana Maia, influencer de succes, a mers din magazin în magazin pentru a-și găsi rochia perfectă. Chiar dacă anul acesta nu se pot organiza petreceri sau evenimente mondene de Revelion, vedetele vor să strălucească acasă. Noi ne-am întâlnit cu Roxana Maia, care a mers prin mai multe magazine în căutarea ținutei perfecte pentru noaptea dintre ani. Din punctul meu de vedere, chiar dacă vom sta în casă, ne va da o stare de spirit mai bună dacă ne și îmbrăcăm frumos, ne și aranjăm, până la urmă, măcar de fotografiile pe care le vom face să nu fie păcat. Am ales să vă arăt cu ce m-aș îmbrăca eu în noaptea de Revelion. Am mers pe catifea pentru că este materialul cel mai purtat în sezonul rece și să vă arăt și vouă ce anume. Aici avem un halat din catifea neagră. Am ales totuși să vă arăt și o rochie lungă și a treia ținută. Până la urmă, în noaptea de Revelion, nu? Cine poartă noroc? Roșul. Prima dată a ales o rochie lungă, neagră, din catifea, decupată pe picior și decoltată în zona bustului pentru femeile care vor să arate încredere și curaj. Da, aceasta este rochia lungă, dar deși este lungă, eu zic că îți dă lejeritate. Chiar dacă vom sta în casă, este perfectă pentru cina din noaptea de Revelion, nu? Este sexy, are un șliț, avem și un decolteu pentru doamnele sau domnișoarele cu un bust generos. O rochie roșie pentru marea petrecere este și ea o alegere ideală și aduce noroc purtătoarei. Am ales roșul, așa cum spuneam, pentru că este culoarea iubirii și trebuie să ne meargă tot anul bine. Asta este perfectă dacă vrem să dansăm și trebuie să și dansăm. A treia ținută pe care vă propune influencerul de succes este un halat din catifea, interpretat cu detalii cu dantelă în partea din spate. Aceasta este cea de-a treia ținută pe care eu vă propun pentru seara de Revelion. Este tot din catifea și în partea din spate este așa puțin sexy, pentru că este această dantelă chantilly. Din punctul meu de vedere, această ținută merge foarte bine după 12 noaptea. Comod și strălucitor deopotrivă, un alt halat cu inserții cu cristale la mâneci i-a atras atenția Roxanei. Mi-a plăcut foarte tare și acest halat. De data aceasta nu este din catifea, însă are
niște detalii foarte prețioase, cristale veritabile, vreau să vă spun. Roxana Maia își va petrece sărbătorile la Iași, alături de cei dragi. Sărbătorile le voi petrece acasă, cum probabil majoritatea dintre noi vom face, pentru că nu ni se permite mai mult de atât. Dar cu siguranță va fi frumos, dacă voi fi alături de familie. Frumoasa blondă a avut o perioadă încărcată, în care s-a implicat în multe proiecte, dar nu a uitat de iubire și ne-a dezvăluit că își dorește o familie și mulți copii. Cu dragostea bine, foarte bine, întotdeauna. În ce sens? În sensul în care eu personal sunt foarte bine și să vedem ce va fi pe viitor. Da, normal că îmi doresc o familie, îmi doresc o familie clasică, așa cum am văzut și eu la părinții mei, o iubire precum a lor. Andreea Mantea se pregătește pentru dezvăluiri incendiare. Despre ce este vorba ne spune chiar gazda emisiunii Trăiri cu Andreea Mantea, care se află acum în direct cu noi prin Skype. Bun găsit, Andreea, și la mulți ani! Bun găsit, Simona! Te pup, te îmbrățișez, mi-e dor de tine, mi-e dor de voi toți, de fapt. La mulți ani, sărbători frumoase celor care ne privesc acum, sărbători frumoase în continuare, dacă au avut, sper. Dacă nu, le doresc din tot sufletul să aibă de acum încolo. Cu liniște, cu tot ceea ce își doresc ei, din tot sufletul. Îți mulțumim, Andreea. Ai fost în vizită la Bianca Drăgușanu, s-a întâmplat ceva acolo, s-a lăsat cu plânsete, cu lacrimi. Povestește-ne puțin. Știi că eu sunt mai, cum să zic eu, mai nebunatic așa de fel și oricât aș înainta în vârstă, parcă nu mă opresc din a face tot felul de nebunii. Și am vrut să închei anul cu emisiunea Trăiri alături de Andreea Mantea, dacă tot are acest nume, Trăiri. Am vrut să ofer niște trăiri maxime, domnule. Și stăteam eu într-o dimineață la cafea și tot citeam așa ziarele și am văzut că săraca Bianca a trecut printr-o, perioadă destul de grea, destul de urâțică în viața ei. Și m-am gândit să fac haz de necaz. Nebuna de mine, m-am gândit să fac haz de necaz. Ce să fac? Eu mă bucur tare mult pentru că să știi că ea s-a bucurat, cred, într-un final. Măi, am făcut o farsă de zile mari, nu sunt sănătoasă. Deci nu sunt sănătoasă. Dacă mi se întorc toate farsele pe care le-am făcut, să știi că nu e bine absolut deloc. Tot ce vă spun este că dacă vreți să râdeți, da, să râdeți, nene, sper să nu plângeți și voi că ea a plâns. Dar bine, la un moment dat să știi că mi-a venit și mie să plâng, mi-au dat lacrimile când am văzut-o la un moment dat, săracă era atât de speriată. Deci dacă vreți să vă distrați, râdeți până nu mai puteți, în această seară de la 22:30, nebunie. Ce ați făcut, Andreea, de Crăciun? Știm că tu gătești foarte bine. Ce ai pregătit pentru David? Simo, eu și aseară m-am apucat să fac un cozonac. Se întâmplă, normal. Nu e nimic am gătit sarmale, deci am gătit piftie, care a ieșit prea închegată, asta este. Am lăsat-o la fier prea mult. Am făcut sarmale, am făcut cârnați, să știi că mi-au ieșit foarte buni. Am făcut, ce am mai făcut? Nu mai știu ce am mai făcut. Salată de băf, de două feluri. Și de pui și de vită, mă rog, după preferințe. Și nu știu, tot felul de mâncăruri. Mă gândeam astăzi să fac o ciorbiță, că parcă prea m-am săturat de astea, așa, de răciturile astea. Tobă, jumări. Da, mâncăruri destul de grele, dar normale pentru sărbători. Ce cadouri ați primit? Ce cadouri a primit David de la moșu? Având în vedere faptul că a scris vreo 7 scrisori și le-a început pe toate 7, dar n-a terminat niciuna, și având în vedere că a terminat scrisoarea pentru moș chiar în ziua, în ajunul Crăciunului, pe la cam când termină elfii de muncit, ca să zic așa, elfii n-au putut să-i construiască, să nu-i construiască, n-au avut timp să-i construiască ce și-a dorit el, ce a pus în scrisoare. Pentru mine a fost o enigmă și pentru moșul și atunci am preferat să lăsăm pe moșul să-i aducă ce a crezut de cuvință, dar oricum i-a adus pe acolo ce și-a dorit el. Dar ție ți-a adus moșul ceva? Să știi că mie mereu mi-aduce moșul câte ceva, lucruri micuțe, drăguțe, adică a fost cam sărăcăcios anul ăsta, dar să știi că a mers, nu e problemă. Pentru 2021 ce planuri aveți? Unde o să vă găsească noaptea dintre ani?
Nu știu să-ți spun. Mă crezi că nu m-am hotărât? Încă nu ne-am hotărât, dar dacă stau bine să mă gândesc, cred că aș alege acasă. Acasă. Da, restaurantul nu știu, mi-e Păturica. teamă, nu știu, chiar nu știu, încă nu m-am hotărât. Ar fi câteva variante, dar nu știu, parcă acasă mă tot îmbrățișează, mă face așa să aleg de fiecare dată acasă, parcă nu mă satur. Nu știu, parcă avem timp, lasă că avem timp, lasă să vină 2021, să se oprească toată nebunia asta. Eu sunt sigură că o să se oprească, o să vedeți. Și nu datorită vaccinului, ci pentru că v-am zis eu la un moment dat că e legat de astrologie și de planete. Și dacă vreți să știți, Doamne, nu sunt sănătoasă, mai bine tac din gură. Oricum, mă rog, înțeleg că Pluto și Jupiter cauzau tot felul de probleme pe pământul ăsta, favorizau anumite boli, anumiți viruși și înțeleg că acum s-au îndepărtat și înțeleg că o să fie, din 25 decembrie s-au îndepărtat. Și pentru că nu mai sunt atât de apropiate, nu mai cauzează anumite probleme pe pământ. Și eu chiar cred cu tărie în asta. Așa să fie, Andreea. Noi îți mulțumim foarte mult. Deci la un moment dat trebuie să te legi de ceva ca să vezi luminița de la capătul tunelului. Așa este. Exact. Și nu știu de ce, eu chiar cred și sper, cred că e mai multă speranță decât credință. Credința o am în Dumnezeu și nu știu, tot sper că o să fie bine. Aștept 2021, nu știu, ca să pot să-mi fac planul. Nu mai am... Mi-e frică să mai fac planuri. Mai bine trăiesc clipa, știi? Și ce-o fi, o fi. Sărbători frumoase în continuare vă dorim, Andreea, și să ne vedem cu bine. Mulțumim foarte mult! Mulțumim asemenea! A fost Andreea Mantea, așadar nu pierdeți emisiunea din această seară, Trăiri cu Andreea Mantea. Clătitele cu turmeric și spirulină pot fi alegerea potrivită în această perioadă, nu conțin zahăr, dar au efecte antiinflamatoare și ajută la menținerea sistemului imunitar. Iată rețeta acestui delicios desert care vă va încânta gustul și privirea deopotrivă. Clătitele multicolore cu spirulină și turmeric pot fi pregătite la micul dejun sau pot deveni un desert delicios pe placul copiilor și adulților deopotrivă. V-am pregătit o rețetă specială fără zahăr, clătite multicolore. Ana Maria și-a descoperit o adevărată pasiune pentru rețeta rapidă și sănătoasă deopotrivă. Ingredientele surpriză sunt două, și anume turmericul și spirulina. Pentru că sunt unii dintre cei mai importanți nutrienți, au puteri antiinflamatoare. Mai ales în perioada aceasta ajută la menținerea sistemului imunitar. Din punct de vedere al turmenicului nu există efecte adverse. Din punct de vedere al spirulinei, așa cum am spus mai devreme, consumul constant pe termen lung și în cantități mari pentru persoanele care au diverse patologii tiroidiene poate să ducă la accentuarea acestora. Pentru umplutură, Ana Maria a folosit 3 ingrediente pe care le-a mixat, astfel încât compoziția să fie doar puțin mai consistentă. Făcut-o din fructe de pădure, congelate sunt acestea, cu o cremă de mascarpone și îndulcită cu puțin sirop de agave. Un alt secret la care puteți apela este uleiul de cocos. Păi, în primul rând, o să ungem, eu folosesc ulei de cocos, să știți, este mult mai sănătos decât uleiul de măsline sau uleiul de floarea soarelui. Ungem efectiv tigaia și începem să turnăm din compoziție. După ce clătitele sunt gata coapte, puteți să le umpleți. Și pentru că am vrut altceva decât să fac un tort de clătite clasic din acela de pancakes, am zis să le înfășor astfel. Și pentru decorul festiv aveți soluția unor ingrediente sănătoase. Așa, fulgi de cocos cu caramel, pe care tot eu i-am făcut. Ce mai am? Polen, care la fel este un ingredient foarte sănătos. Semințele de cânepă. Sunt tare curioasă și ce gust are această clătită. Ana acum mă servește. Te-am invitat și la masă, vezi? Da. Trebuie să și gustăm din ceea ce am făcut. Sper să-ți placă foarte mult. Deja mor de poftă. Hai să vedem. Nu cred că putem niciuna dintre noi să mâncăm toată farfuria aceasta. Cred că are, din calculele mele pe care le-am făcut, în jur de 300 și un pic de calorii. Cum finalul de an se apropie, mulți se gândesc unde își vor petrece sărbătorile de iarnă. La mare căutare sunt cabanele de la munte aflate în mijlocul naturii. Cele mai vânate sunt locațiile cu șemineu, unde domnește mirosul de lemne arse în sobă.
Sunetul lemnelor care trosnesc în sobă este muzică pentru urechile turiștilor care ajung la această pensiune din Râșnov. Cei care își petrec vacanța în apartamentul de lux al locației au parte de tratament VIP. Angajații îi ajută pe oaspeți să aprindă focul în șemineul particular. Acest apartament are 2 dormitoare, dar și un living extrem de generos, iar piesa de rezistență a locației este chiar acest șemineu care este 100% funcțional și unde turiștii se pot relaxa, dar se pot și încălzi în zilele friguroase de toamnă sau iarnă. Și șemineul din restaurant funcționează cât e ziua de lungă. Clienții care vin și se cazează la noi și servesc masa în restaurantul nostru se pot delecta în fața șemineului, lângă un pahar cu vin roșu, o cană cu vin fiert, chiar și lângă un ceai cald și se pot bucura de atmosfera călduroasă. La modă în ultimii ani au devenit și șemineele electrice. În acest complex cu căsuțe de închiriat din Bușteni, turiștii au parte de aceeași experiență ca în cabanele veritabile de la munte, care au sobe obișnuite. Elimină și mirosul acela de lemn, că eu nu prea sunt un fan așa mare, dar oferă și căldură, se face și ambientul ăsta cald în jurul lui și se face și mult mai repede căldură. Toate cele 5 căsuțe ale complexului sunt dotate cu astfel de sobe care funcționează cu curent electric. Șemineul electric deja a ajuns să fie atât de realist încât nu mai faci diferența între unul electric și unul normal. Sentimentul ăsta de acasă și de căldură pe care îl oferă un șemineu nu se poate compara cu absolut nimic. Anul acesta, mai mult ca oricând, astfel de căsuțe sunt tot mai căutate de turiști. Complexul din Bușteni este în continuă dezvoltare, astfel că până de sărbători vor mai fi disponibile încă 6 camere pentru cei care vor o vacanță izolată și sigură. Laptele, brânza și iaurtul de bivoliță sunt recunoscute pentru proprietățile lor pe piață. Mulți români redescoperă acum gustul de odinioară, iar lactatele sunt considerate adevărate delicatese. În zona Cârțișoara din județul Sibiu, odinioară întâlneai bivolițe în mai toate gospodăriile. Doar că în ultimii 30 de ani oamenii au renunțat să le mai țină în bătătură. Nu și acest temerar fermier, care crește aproximativ 100 de bivolițe. Am ales să ținem bivolițe pentru că suntem în țara Făgărașului, bivolul a fost o tradiție aici și dacă am decis împreună cu familia să pornim la drum să facem o fermă zootehnică, ele nu sunt deloc pretențioase, dar producția într-adevăr este mai mică. Acum o bivolă în medie oferă pe zi cam 5-7 litri de lapte. Mihai Marinescu a absolvit facultatea de zootehnie la Cluj și a ales să ducă mai departe tradiția de la poalele munților Făgăraș. Acum se ocupă de ferma familiei. Am modernizat ferma și datorită faptului că avem și vaci de lapte, avem un proiect de dezvoltare cu un adăpost nou pentru vacile de lapte, urmând ca bivolițele să treacă în adăpostul pe care îl avem astăzi pentru vacile de lapte, cu sală de mulți, cu utilaje noi, o fabrică de procesare lactate. Întregul proiect a avut nevoie de finanțare. 2,3 milioane de euro, fonduri europene, au fost investiți. Deși este mai gras decât laptele de vacă, cel de bivoliță conține cu 60% mai puțin colesterol. Știam că este cerere de lapte de bivoliță pe piață, atât cât este cerere și pentru brânzeturi și am decis să mergem pe nișa aceasta, să dăm oamenilor un produs mai calitativ. Toate lactatele sunt făcute doar cu ingrediente naturale, lapte și cheag. Avem iaurtul acesta de bivoliță, telemia de vacă și bivoliță, lapte îmbuteliat și mai facem o telemia de bivoliță 100%, numai că nu este încă în comercializare. Ne gândim să facem mozzarella 100% din bivoliță, probabil mai multe iaurturi. Produsele obținute din laptele de bivoliță sunt apreciate de consumatori. Iaurtul de bivoliță, da. Și laptele urmează să-l îmbutelie, nu? Căutat. Da, laptele se îmbuteliază în peturi. O să luăm din fiecare produs. O să facem o comandă pentru fiecare, da? Super. Lactatele de bivoliță sunt acum în topul celor mai cerute produse din magazinele care vând marfă de la producătorii locali. Nici n-am adus în magazin, bine că deja au venit clienții să le cumpere. Litrul de lapte de bivoliță ajunge undeva la 10 lei, un iaurt cam 7 lei la 300 de grame. Pe lângă lactatele de bivoliță, în ferma de la Cârțișoara se produc și specialități cu tradiție internațională din lapte de vacă, ricota, mozzarella sau halloumi.
Doamnelor și domnilor, jurnalul se încheie aici. Nu uitați, cele mai importante informații ale zilei le găsiți pe site-ul nostru știrile.canalde.ro. Acolo unde aflați că primarul capitalei a convocat Consiliul General în ședință, dar și că Vladimir Putin va fi vaccinat cu vaccinul Sputnik. Tot de pe site aflați ce sfinți sunt prăznuiți astăzi. Dacă aveți o știre pentru noi, așteptăm imaginile, pozele și informațiile pe numărul de WhatsApp 0753 123 133 sau ne puteți trimite un e-mail la adresa info@canalde.ro. Eu sunt Simona Pătruleasa, vă mulțumesc pentru atenție, ne revedem mâine de la ora 12. O zi frumoasă vă doresc. La revedere!